Doar că am avut un vis imbecil și am zis că eu mă culc la loc. Nu știu dacă auziți, dar vecinii mei s-au apucat iar de renovări. Se încurcă acolo, încăpățână și nu vreau să știu cum o să fie până la acolo. Neața, astăzi este luni și chiar dacă m-am trezit mai târziu, bine, e impropriu să m-am trezit mai târziu, m-am trezit la 5:30, doar că am avut un vis imbecil și am zis că eu mă culc la loc. Nu eram obosită, dar simțeam nevoia să mai dorm pentru că eram așa... Știți probabil când aveți vise dubioase, că, mă rog. Și m-am trezit pe la 7:15. Acum este 8 și vreau să mă apuc de treabă. Așa că da, mai am și eu momente, zile în care dorm mai mult. Nu vă imaginați că mă trezesc în fiecare zi la 5:30. Aș vrea eu uneori, dar nu reușește mereu. Și o să începem cu micro, pentru că de astăzi mă apuc de repetat tot, de reluat tot. Practic ar fi a 3-a oară când trec prin materie. Și asta ar însemna că o am super bine fixată pentru examen, dacă și de data asta merge bine. Astăzi vreau să fac vreo 20 de subiecte, pentru că teoretic ar trebui să le știu și acum doar să le repet și să văd, să mai insist pe ceva ce nu aș ști. Și apoi să mai fac anato până pe la 2 când am curs de fizio, iar apoi de la 4 la 6 am LP de info. Ideea ar fi că eu aș vrea să merg și la cumpărături astăzi, pentru că am înțeles că de mâine se pune ploaia. Miercuri merg oricum la facultate, la anato, la cadavru și joi am coloviu. Și nu prea aș mai avea când să fac cumpărăturile pe săptămâna asta. Dar rămâne de văzut ce și cum o să fac până la urmă. Totuși nu m-aș duce astăzi, adică n-aș avea chef să ies din casă. Da, nu știu, o să văd cum o să fac. Poate mă duc totuși miercuri când vin de la anato sau ceva de genul, o să văd. Mai ales că miercuri, în afară de anato, o să mai am altceva, că nu mai facem LP-ul de fizio. LP-ul de fizio, am terminat cu ele pentru înainte de vacanță, gen. Și da, mă apuc și eu de treabă și noi ne auzim mai târziu. Nu știu dacă auziți, dar vecinii mei s-au apucat iar de renovări. Dar partea bună este că am terminat cu ce îmi propusesem să fac la micro și am făcut 20 de subiecte, am repetat în aproape 2 ore, mai puțin cred că 2 ore. E ora 10:40, am și mâncat între timp și subiectele astea am propusesem să le fac oricum în 4 ore. Deci a fost mai bine că am mai dormit de dimineață. Adică m-am cadrat bine și sunt mulțumită de cum le știu. Probabil că nu o să le termin pentru că mă gândesc că mâine o să meargă mai repede dacă cât îmi preconizasem eu e too much.
mă gândesc după să mai repet, dacă mai am timp, efectiv să-mi iau un subiect random, pe random org, și să văd dacă îl știu. Și, da, nu știu exact. Probabil întrebările nu o să fie pe subiecte exact, o să ne întrebe, dă-mi un exemplu de nu știu ce, sau chestii de genul, mă gândesc, nu știu, sunt curioasă cum o să se curgă, pentru că și astăzi și mâine au colocvii, cei care mai fac cu curs cu același profesor, practic au aceiași asistenți. Și între timp eu am forestul pus până la ora 11, dar o să mă apuc de anato, pentru că am de făcut, cred că, cecul. Mă rog, astăzi am de făcut mai multe subiecte la anato, că vreau să mai îmi pun și asta la punct, iar la 2 am fiziocurs. Deci, teoretic, de la 11 la 1 ar trebui să bag vreo 3 subiecte de anato. 3. Da, vom vedea cât o să apuc să fac, dar după LP-ul de info am din nou pus anato de la 6 la 8, dar nu știu dacă o să mai fiu neapărat în stare. Pentru că astăzi trebuie să și editez, mă rog, mai multe de făcut. Mă apuc de anato, aștept să mi se termine forestul, apoi trebuie să fac thumbnail-ul pentru clipul care trebuie să intre astăzi. Medimăsul de 3 sau, mă rog, dacă mai... Bine, eu nu le-am numerotat, adică nici n-avea sens având în vedere că n-am început nici măcar de pe întâi, nu postez în fiecare zi, adică, na, doar se numesc medimăs și atât. Și, oh gosh, sper să nu țin așa toată ziua. Bine că am terminat de învățat totuși, că altfel era jale. Da. Și mâine micro la greu. Trebuie să ajung aproape de subiectul 50 din 65 câte avem. Și anato pe aici, pe acolo, seara, dacă mai am timp și chef și răbdare. Și apoi trebuie să aștept să văd dacă miercuri sau joi mergem la cadavrul la anato, ca să știu și eu cum mi organizez programul, pentru că joi aș vrea să fac niște... Ok, să fac niște foietaje cu ciuperci și... Da, mă apuc de anato și vedem cum decurg lucrurile. Efectiv, la micro eram la unele subiecte, mă rog, cu exemple de bacterii. Alea sunt criminale. Like, să ții minte că, nu știu, sporii bacteriilor se găsesc central sau subterminal și sunt mai mici decât bacteriile în cazul bacilului anthracis și sunt mai mari decât bacteriile tot central sau subterminal în cazul Clostridium histolitium și că sunt situații terminal în cazul Clostridium tetani și mai multe chestii de genul și efectiv se încurcă acolo încăpățână și nu vreau să știu cum o să fie până la acolo, dar oricum o să le mai citesc o dată miercuri, îmi bag picioarele ce o reține și aia e. Sunt detalii pe care până la urmă nici nu știu ce le învățăm, pentru că oricum nu o să le ținem minte, dar le învățăm și noi să fie învățate, că na, vom veni la UMF, ce să zic. Dar trec la anato, chiar mi-e doar puțin de anato, adică n-am mai făcut de câteva zile pentru că m-am concentrat pe micro, să vedeți, și da, săptămâna asta aș vrea să termin cu subiectele pe care le mai am la subiectul 2, că știți că noi le avem împărțite pe subiectul 1, 2 și 3, 1 e de curs, 2 și 3 sunt de LP și noi teoretic am terminat finally subiectul 2 și vreau să mi le termin și eu de structurat scris. Săptămâna asta nici măcar nu știu dacă facem LP-urile online, având în vedere că mergem la cadavru, probabil că nu. Dar vom vedea ce va fi.
așteptam la asta, dar am reușit să termin subiectele pe care mi le propusesem la anato, e ora 1. Probabil o să rească să mă duc să mănânc, pentru că după până la 6 nu mai am nicio pauză. Mă rog, de la 2 la 6. Așa că probabil pe la 1 și jumătate o să mă duc să mănânc, dar nu știu ce, că nu prea mi-e foame. Probabil o să-mi pun niște supă. Și am terminat. Am 3 subiecte și acum urmează alte multele pe care vreau să le fac în seara asta și mâine. Și nu știu câte pagini a fost. 6 pagini. Să vă arăt ce vouă. Am combinat moul cu verde, oliv și îmi place cum a ieșit. Eu și combinațiile mele dubioase de culori, dar sunt de fericită că am terminat. Și sunt curioasă acum cum va fi cursul de fizio, pentru că e cu sângele și mie pot să zic că îmi place în mare parte sângele. Deci, da, chiar sunt curioasă. Sper să reușesc să rămân concentrată, că de obicei la cursul de fizio după o oră mi se cam taie firul și nu mai pot să mă concentrez. Dar astăzi îl ține și profa noastră de LP și femeia chiar explică, vorbește foarte repede, dar explică ok. Și din câte știu eu ne dă materialele exacte, deci n-ar trebui să notăm, doar să fim atenți acolo. Vă arăt ce am făcut la anato și apoi mă duc și o să mănânc. Există situații în care hematocritul este normal, dar în cifra absolută hematiile sunt mai mici decât în condiții normale, sau situații în care hematocritul este anormal, mai mare sau mai mic, deși în cifra absolută elementele figurate, și aici mă refer în primul rând la hematie, așa. Am ciudat, mai ales când am auzit cuvintele magice că vă dau doar din suportul de curs grile. A fost ok. Bine, am rezistat 40 de minute, deci este ok. Și acum mă gândesc să mai îmi scriu ce mai aveam în plan la anato, pentru că diseară poate mă apuc de fapt nu, ar trebui să termin ce aveam la histo totuși diseară. Deci o să mă apuc acum de anato, pentru că la 4 am LP-ul acela, n-am mai mâncat între timp, am mâncat o turtă dulce, pentru că din nou nu mi-e foame. Și da. Nu știu, deci turta dulce efectiv pentru mine e ca un drog, odată ce mă apuc să o mănânc. Se rasă cu multe calorii. Dar asta este. Da, ok. În seara asta trebuie să mă spăl și pe păr. Aole, trebuie să-mi bag telefonul la încărcat, că am 2% baterie. Dar între timp o să mă apuc de anato. Știu că nu prea am vorbit astăzi cu voi, dar na, poate vorbim despre câteva filme de Crăciun diseară. Mă gândesc să integrez așa în fiecare vlog câte o chestie din asta, ca să nu fie totuși boring, adică ok, învățăm împreună, ne motivăm, dar să aibă și legătură totuși puțin cu Crăciunul. Mai ales că astăzi nu prea am nimic wow în plan, în afară de a da cu aspiratorul și de a mă spăla pe păr. Nu. Și probabil dacă zilele de mâine și poi mâine o să fie așa ploioase, o să dau o comandă la Foodpanda de mâncare, gen cumpărături de la Kaufland, pentru că nu o să ies din casă și să car cumpărăturile pe vremea asta. Și da, e taxa de livrare 9 lei, deci e ok, mai ales că pot să-mi iau și apă ca să nu trebuiască să mai care prietenul meu apa. Deci e perfect. Așa că da, mă apuc de anato. Văd cum merge, sper să meargă destul de repede. Ideea e că eu îmi planificasem următoarele 3 subiecte, dar vascularizația e trecută la finalul celor 6 subiecte, cred, pentru toate. Și mă gândesc să fac la final de tot și astfel astăzi să fac 4 subiecte, văd eu exact cum am organizez cu ele, dar vascularizația să o fac după separat. Și da, acestea fiind spuse, ar trebui să-mi pun teoretic imaginile pe laptop, pentru că mi-a trimis prietenul meu schemele pe care ei le fac la LP și pe care noi nu le facem, că why not? Și că suntem la aceeași facultate. Da, nu. Și da. Sincer, mi-era dor de anato și m-am apucat acum să scriu pe caiet, pentru că din nou de o lună și ceva mi-era dor să scriu pe caiet și nu prea am mai scris pe foi decât la micro. De fapt, doar la micro. Și na. M-am apucat acum să scriu pe caiet la anato și chiar îmi place cum arată totul. Cred că de fapt am inserat aici. Și acestea fiind spuse, să trecem la treabă.
multe minute, ore, whatever, mai târziu e 5. Și am terminat LP-ul la info. Mă rog, am terminat eu ce aveam de lucrat, pentru că ne lasă să lucrăm singuri și stăm conectați pe Zoom doar ca să punem întrebări dacă avem întrebări. Și ne-au încărcat tutoriale pentru 2 LP-uri, însă l-am terminat pe primul și am încercat să-l fac pe al doilea și pauză, că nu merge. Așa că nu mai am acum răbdare, mai ales că deja mă dor ochii după ce am stat în Access o oră. Și mă gândeam acum să vă recomand 3 filme de Crăciun pe care le-am văzut anul acesta. Și am aici laptopul în față ca să fie mai ușor. Iar în zilele următoare poate vă recomand niște filme pe care le-am văzut în trecut, în anii trecuți, și poate între timp mai recomanda și voi niște filme, pentru că na, e perioada Crăciunului și toată lumea se uită la filme de Crăciun, așa că am nevoie de mai multe idei. Bun, primul film pe care l-am văzut anul acesta de Crăciun ar fi Miracolul de pe strada 34, filmul din 1994. Și este vorba despre un bătrânel care este angajat să fie Moș Crăciun într-unul dintre cele mai faimoase magazine din, nu știu ce oraș era, nici nu are foarte mare relevanță. Și tipa, managerul magazinului, avea o fetiță. Mă rog, era văduvă, nu fetița, ea. Și se împrietenește cu bătrânelul, cu Moș Crăciun. Și mă rog, magazinul adversar cumva încearcă să-i saboteze, pentru că, na, vă dați seama, competiția între magazine, și se ajunge la un proces și ei cu toții încearcă să-l salveze pe Moș Crăciun și să salveze spiritul ăsta al Crăciunului. Și e foarte, foarte drăguț filmul. Al doilea film ar fi Last Christmas. E din 2019, am impresia, da. Și este cu, cred că în Londra e filmat, da. Este cu o tipă din Iugoslavia, mă rog, cu toată familia s-a mutat în Iugoslavia. Tipa fusese, suferise o intervenție chirurgicală, un transplant de inimă. Și de atunci își cam pierduse puțin din identitate, nu se mai regăsea, nu mai înțelegea ce-i cu ea. Și cunoaște un tip care o ajută cumva să regăsească esența lucrurilor, dacă are sens ce spun. Și nu știu, e așa, nu e cel mai bun film, însă eu am plâns la final și prietenul meu era acolo: de ce, Doamne, iartă-mă, plângi la asta? Dar mi s-a părut așa heartbreaking la final totul și eram, nu, de ce? Dar vă recomand să-l vedeți. Începe foarte dubios și eu în primele 10 minute n-aș fi crezut că o să-l terminăm vreodată, pentru că, din nou, începe foarte, foarte dubios. Dar finalul este drăguț, chiar drăguț. Ok, pam, pam, pam. Și ultimul film pe care l-am văzut chiar în weekend este The Holiday, Vacanța, din 2006, care are ceva actori destul de mari. Nu, eu nu rețin numele oamenilor și ai actorilor în special, dar le recunosc fețele. Cameron Diaz, cred că e una dintre ele, sper că nu zic prostii, dar în orice caz pleacă că toată lumea o recunoaște. E vorba despre două tipe care fac switch de case. Una e din America, una e din UK. Și, mă rog, ambele aveau probleme. Una dintre ele, cea din America, era foarte ocupată cu jobul și trecuse printr-o despărțire. Cea de-a doua suferea puțin tot din dragoste, pentru că tipul de care era îndrăgostit se căsătorea și ajung să facă schimb de case și practic își reorganizează viața. Și e foarte drăguț și filmul ăsta. Are niște momente emoționante din nou, dar cred că așa sunt în general filme de Crăciun, mai ales că majoritatea sunt de dragoste, ușor și comedii. Și na, mie filmele de dragoste, mai ales în perioada asta, mi se par super, super, mega extra drăguțe. Da, deci cam astea ar fi recomandările pentru Mediumul de astăzi. Dacă mai știți și voi filme faine de Crăciun, să spuneți în comentarii. Săptămâna viitoare, mă rog, săptămâna viitoare, în următoarele medii măsuri, care nu știu când vor mai fi, dar vor mai fi probabil, o să vorbim despre filmele acelea, seria aceea de filme care a fost filmată, mă rog, care au fost filmate în România, pentru că nu sunt toate din aceeași serie, dar, mă rog, mai multe filme.
și pe care le-am văzut pe toate în anul trecut și acum 2 ani. Că-ți why not? Adică, da, măcar de Crăciun să facem asta. Pentru că, na, de Crăciun de obicei nu, vă dați seama că nu stau să învăț, adică foarte rar, doar în extremitatea în care chiar mă plictisesc, dar cred că nici anul trecut n-am făcut ceva de Crăciun, like să învăț, la asta mă refer. Am preferat, după ce m-am îndopat, să mă duc în pat și să zac, uitându-mă la filme. Ceea ce probabil o să fac și anul ăsta, măcar o zi să-mi iau și eu liber. Și da, e ora 5. Eu tot aștept să ajungă curierul acela cu comandă de la Leonidas. Ieri mi-am dat seama că n-avea cum să ajungă ieri pentru că era duminică și mi-am dat seama de asta foarte târziu. Mă rog, foarte târziu seara. Astăzi, în schimb, mi-au trimis factura și eu tot aștept să ajungă astăzi. Mă gândesc că o să ajungă mai pe seară pentru că știu că ei livrează cu mașinile lor, adică nu trimit prin curier. Și da, eu tot aștept, adică am telefonul dat și pe tare, nu mai e pe silent, tocmai în ideea ca să-l aud. Dar eu tot aștept și aștept. Și acum, mă rog, în timpul LP-ului mă gândeam dacă să dau comandă la Kaufland sau la Cora, pentru că la Cora mi se pare că au mai multe produse decât au la Kaufland. Cel puțin voiam să-mi cumpăr și pâine și la Kaufland aveau, cred că, 2 sortimente și eram la modul, ce e asta? Nu că aș fi eu foarte pretențioasă, dar na, mă rog, așa că probabil o să mai scrollez puțin la Cora să văd exact dacă găsesc tot ceea ce am nevoie și cred că o să o pun totuși mâine comanda, dacă n-are sens acum. Și apoi vreau să-mi termin la anato ce mai am de făcut, vă arăt la final ce a ieșit. Mă rog, vreau să mai înscriu mezocolonul și poate mă apuc și de colonul sigmoid, ca mai apoi mâine să mai îmi rămână rectul și vascularizația, mă rog, vascularizația și rectul, vascularizația colonului. Și cam atât. Cam astea ar fi planurile pentru astăzi și pentru seara asta. Mă rog, și după, când termin totul, vreau să aspir. Bine, cred că ar trebui să aspir după ce mă spăl pe păr, pentru că mereu fac prostia asta să aspir înainte de a mă spăla, de a face baie. Și apoi, când mă usuc, mie îmi pică și foarte mult păr și e ca și cum n-aș fi aspirat. Deci mereu fac prostia asta. Așa că în seara asta poate mă spăl și eu pe păr mai devreme, îmi fac baie mai devreme și apoi aspir, ca să am și timp și să fie totul în regulă. Și trebuie să pun și filmările pe laptop, filmările astea. Dar rămâne de văzut ce mai facem. Acum mă apuc de anato ca să nu mai pierd foarte mult timp. Let it snow. Sunt oficial moartă după 14 pagini de scris la anato și
Și după micro de dimineață, jumătate de curs de fizio și LP-ul de info. Și nu înțeleg de ce camera asta am vrea să mă mai focalizeze. Efectiv, am umblat la setări acum vreo 2 săptămâni încât să mă focalizeze. Și aparent am făcut mai rău, dar nu contează. Nu am acum răbdare și nervi necesar ca să mă enervez pe ea și pe situația asta. Voiam doar să vă spun că aici o să închei vlogul Medimasul. Cred că îmi puteți observa cearcănele. Este ora 7, dar eu o să mă duc să-mi fac baie. Apoi să iască să aspir. Și ghiciți ce, apoi mai am de editat pentru un proiect. Yay! Dar, da, ziua de astăzi a fost productivă, adică am perforez 6 ore jumate, which is pretty, nu mai știu engleză la ora asta, pretty fine. Și, da, ambulanța aia vine să mă ia pentru că nu mai am energie, probabil. Anyway, ideea e că ziua de mâine e și mai full, în sensul că am foarte multe chestii la facultate. Am curs de histo de la 8 la 10, de la 10 la 12 am engleză și de la 3 la 6 am LP de histo. Deci, da. Mâine nu o să fac oricum Medimas, adică nu o să filmez. Probabil o să filmez miercuri din nou, cu toate că s-ar putea să nu mai mergem miercuri la anato. Adică s-ar putea ori să mergem toți joi, dacă e timp, dar nu cred, sincer. Ori să mergem probabil săptămâna următoare, pentru că am vorbit cu proful și am spus că avem colocviu joi și că nu prea ne aranjează foarte bine chestia asta cu mersul miercuri, pentru că oricum probabil nimeni n-a citit nimic și tot o să fim în aer și, da, mă rog, înțelegeți voi. Și sunt niște ore destul de multe pierdute pe care le-am putea folosi ca să repetăm la micro. Da. Mâine, având în vedere că nu o să filmez, probabil o să fiu mai în priză, nu știu, am impresia că atunci când nu filmez, de fapt nu sunt neapărat mai în priză, dar am zile și zile, cum am avut de exemplu luna trecută, cred, când am filmat deloc Medimas și a fost așa o zi, cred că cu 8 ore în continuu de micro și altele. Dar, da, mâine am în plan să repet multe subiecte la micro și sper să-mi iasă, adică cam asta vreau să fac toată ziua, pe lângă cursurile și LP-urile pe care le am, și vreau să mai fac așa niște conexiuni între subiecte, pentru că aparent prof a pus întrebări și pentru care trebuia să gândești mai mult între subiecte și vreau să mă ocup și de chestia asta și cam atât. Sper că v-a plăcut și clipul ăsta. Nu uitați să-mi lăsați în comentarii sugestii de filme de Crăciun pe care le mai aveți, pe care le-ați mai văzut, dar în afară de Home Alone, că nu l-am văzut niciodată și nu prea am un plan să-l văd, sincer, nu știu, nu sunt fan, adică nu mă încântă ideea. Probabil o să-l văd la un moment dat, nu știu, dar orice altceva în afară de asta, eventual, ar fi perfect. Vă mulțumesc o dată că v-ați uitat și că mă susțineți și chiar dacă mai am puțin și adorm aici în fața voastră. Bine, de fapt nu, am energie, doar că sunt moartă pe interior. Atâta tot. Nu știu ce voiam să vă mai spun, dar ideea este că noi ne revedem în următorul video. Bye!